Hei, salut și bine v-am găsit la un nou episod. Ați văzut, am mai postat un canal pe Florinel Nadane și azi o să avansăm trofee pe 8-bit sau pe EMS. Îl avansăm pe 8-bit, vedeți pe urmele 9000, da. Am intrat în meci direct. Vedeți, am intrat. Avem și pe EMS, avem aproape 9000 de trofee. Vă rog frumos, abonați-vă la episodul meu, cel care l-am făcut atunci. Dacă vă place, nu uitați să dați like, subscribe și să trimiteți un comentariu. O să-l bat pe 8-bit ăsta. V-am zis că-l bat. Sunt mai bun decât el. Aleu, m-a prins bof. Da, vedeți. Așa. Hai să-l căutăm și pe ultimul să vedem unde e. L-am găsit. Este un call de Power 6. Nu știu dacă o să-l înving. Da, o să-l înving, cred că. L-am învins. Prima rundă câștigată, e ok. Hai și cu a doua. Să facem măcar rank 17. Nu? Da, vedeți, iar am dat un play game. Dacă vă place episoadele, nu uitați să dați un like și să vă abonați, să scrieți un comentariu, să vă abonați și la Vasile Reni și la Denix, așa, și la Mocanu Răzvan Nicolas, să vă abonați. El e Vărmiu, care v-am zis în episodul de Free Fire, dar nu știu, am uitat dacă l-am pus pe YouTube. O să-l pun și pe ăla, dar nu acum. Știu să joc cu 8-bit, dar mi-am dat odată contul de la început și nu-l mai aveam. Și acum azi a venit Răzvan și mi l-a luat înapoi. Vărmiu, care v-am zis, plus 2. Încă 4 trofei și gata. Face rank 17. Da, nu-mi place de 8-bit, că merge încetul, dar dă foarte mult damage. Uitați, 1, 2, 3. Fix din 3 lovituri l-am omorât chestul. Da, să vă zic ceva, o prostie. Am fost, când mi-am dat așa de la început, am scăpat cu 1 HP. Cu 1 HP. Da, ați auzit bine. Am scăpat cu 1 HP. Nu o să pune cu mine nimeni. Până și pe Vărmiu Andrei, care are 14 de trofee, aproape. E pe 13.500, aproape, e pe urmele 13.500 și l-am bătut și pe el, dar azi a venit la mine. Avea 93 de gemuri și acum are 14 gemuri, că era un skin pe Mortis pe shop și eu l-am cumpărat. L-am cumpărat skin-ul și acum s-a supărat pe mine. 1177.
Ah! Gata, rank 17 pe 8-bit. Nu mai vreau să lungesc episodul, să joc o rundă și tot cu 8-bit. O să jucăm cu o rundă și o să termine episodul. Nu vreau să-l țin mult. Dacă ați văzut, la Vasile Reni, e Vasile Răcășanu, un prieten de-a meu. Să vă abonați la el și la Denix. Sunt foarte bun la Brawl Stars. Cel mai bun la Brawl Stars. Îl am și pe Spike. Mamă, intra Rosa în mine. Mai jucăm un meci. Eu când zic că jucăm încă un meci, mai joc încă 5. Gândiți-vă că seara am stat o oră și încă o oră în plus ca să mă mai joc. A, păi s-au pus pe mine, frate, ăștia. Făceau timp. Plus 6. Cam acesta a fost episodul de azi. La revedere!